Între viață și moarte. Poate fi o mamă. Poate fi un frate. Poate fi o prietenă. Poate fi oricine care are nevoie de tine. Zilnic, viața unor oameni, pacienți cu boli grave, depinde de o transfuzie de sânge, primită la timp. În această perioadă de pandemie, când cererile de sânge sunt crescute, din partea Spitalului Județean și a spitalelor din țară, numărul de donatori a scăzut foarte mult. De aceea este important ca toți oamenii sănătoși care pot dona sânge să dea dovadă de compasiune, responsabilitate și iubire față de semenii noștri aflați în suferință și să se adreseze centrelor de transfuzie sanguină. În această perioadă e nevoie de donatori, e nevoie de salvatori de viață. Fiecare dintre noi își dorește să fie erou și alege în felul său să o facă. Eu am ales să fiu erou prin a dona sânge. Fac acest lucru de mulți ani. Am ajuns deja la 16 donări pentru a salva de fiecare dată cel puțin 3 oameni, dar pentru a face și mie un bine. Donarea de sânge duce la regenerarea organismului, dar și pentru a fi un model pentru copiii cu care lucrez în fiecare zi. Donează și tu! Am început să donez sânge încă de când am plinit 18 ani. Îmi place să cred că pot contribui activ la salvarea vieților omenești. Procedura în sine nu este una dureroasă și cu siguranță voi mai dona sânge în continuare. Mă bucură gândul că eu pot să ajut un copil să ajungă în siguranță la părinți. Fiecare își dorește să facă lumea un loc mai bun, însă nu întotdeauna ne este cu putință. Am putea să facem totuși ceva concret, ceva care să ducă la binele comunității, la fericirea unui om, la bucuria unei familii. Cum putem face acest lucru? Simplu, mergând și donând sânge. Donând sânge salvăm vieți. Iată că numai în acest mod facem noi lumea mai bună, implicându-ne fiecare după puterile noastre.